După cum ați văzut în semn, lacul Cetariu din nou, balta mea de suflet. O partidă de relaxare, deocamdată nu arată foarte mari călduri, între 26 și 30 de grade, numai bine pentru pescuit și camping. Dar am auzit că situația apei pe lac nu este cea mai fericită iarăși. Standul 14, rămâneți aproape să vedem ce rezultat o să fie. Exact de ce mi-era mie frică, o mașină și o scurulota. Din câte se vede, apa e scăzută. Standul nostru nu e așa de afectat de lucrul ăsta, dar după o îndelungă așezare am reușit să montăm rulota. O așezare mai lungă ca niciodată. Da, din cauza că nu a fost montat bine cortul la rulotă, a trebuit să mutăm rulota mai încolo. Sper că peștele zice în stânga. Avem primul pește. Cizmele. Stai că ți le duc. Oh, te duci în apă. Acum vine, nu pare fi ceva mare. Oricum e un pește venit pe 5 bile aruncate în apă și trebuie să lansate așa. Random. Ce cute. Dar e agățat sau trage? Cam asta s-a întâmplat Oh my god. cu bățul celălalt. Nu mă duc să mă culc. Da. Ne rezolvăm noi și bețele cumva. Da. Mai a intrat unul, durbudril. Happy times. E mare? Nu pot să mai strânge la căfrână. O nevastă adormită. Peștele lui Moni aici, o oglindă frumoasă. A poftit la masco. Acesta este peștele care l-am prins eu, 16 kg, comun. Masco bait hot squid. Ne-am instalat. Azi noapte am avut activitate destul de multă, chiar și un drum drill, 7 trăsături, 4 pești puși pe saltea. Care e tactica pentru această partidă? Această partidă m-am decis să pescuiesc o zonă cu boilesuri și o zonă cu pelete. Astfel că am pregătit aici hot squid de la Masco Bait. Este vorba de boilesuri tari, de 18 și de 22 și câteva dintre ele, ca să mai fie și altceva, puține boilesuri squid normal, tot de la el. Deci asta o să fie nădite doar din cobră. Și în zona cu pelete o să avem parte de pelete de la
Aleraqua de 11, Premium Select mi se pare că se numesc, combinate cu pelete de la Copens, atât mari de 20 cât și de 14. Deci astea o să intre într-un loc împreună cu celelalte și boilețurile de la Masco o să fie nădite doar cu Cobra. Într-un loc o să nădesc clipsat, în locul în care pescuiesc cu boilețuri o să nădesc mai mult sau mai mult puțin din ochi. Sunt curios să văd ce o să iasă din acest test. Ca și idee, distanța la care o să pescuiesc cu peletele o să fie 90 de metri clipsat. Pe cetare nu trebuie să lansez foarte departe. Cum atașăm spombul la fir? Eu folosesc o buclă, dar folosesc buclă, cumva buclă dublă. Din ce cauză? Deci asta ar fi bucla mea inițială. Introduc firul ca și într-un mod normal. Mă pun și introduc spombul prin buclă. Sperăm să nu se gațe. Și acum avem aici legătura făcută și avantajul este că în modul ăsta, așa când vrei să o desfaci, numai pur și simplu tragi și ai deja desfăcută bucla, nu mai trebuie să prinzi cu tot felul de agrafe sau de croșete spombul. Și acum să trecem la măsurare. Eu folosesc niște picheți de inox, am cumpărat de la cineva, făcuți manual. Îmi place să aibă aceste șanțuri pe ei pentru că ajută la menținerea firului pe pichet. Un pichet îl introduc într-un capăt al bățului. Poate că ați văzut în filmele englezești că zic 36 de ora sau 36 de învârtituri din astea. Ei folosesc bețe de 3,60 m, să luați asta în considerare. Acesta este un băț de 4 metri, deci la mine distanța o să fie cu 4 metri. Vreau 90 de metri. Asta ar însemna 90 împărțit la 4, 22 de ture din astea. Poate că nu o să fie 22, o să fie 23, să fie 92 de metri pentru a îmi stabili locul în care voi nădi. Important lucrul ăsta din punctul meu de vedere, nu măsurați firul dând drumul la frână de aici ca să vă stea tensionat. Eu știu, am mai văzut și așa. Nu se face așa pentru că vi se răsucește firul pe mulinetă și stricați frâna de la mulinetă. Măsurarea firului se face în felul următor. Dăm drumul la pick-up, prindem cu o mână ca să nu plece foarte mult fir și să fie o anumită tensiune și începem să dăm peste picheți. 1, 2, 3, 4. Luați că țin cu mâna, hai mai aproape, puțin să se vadă. Țin cu mâna aici, 6. 7. Îl țin așa ca să nu plece prea repede. 8. Mi-am găsit distanța, după care introduc firul în clips. Dau de 2-3 ori ca să nu iasă. Leg. Și acum când mulinez, același lucru, țin firul între degete și încep să mulinez. Ca să-i dau o anumită tensiune, că dacă nu riscați să vi se facă o perucă frumoasă aici. Cam asta este. Am 90 de metri în care pescuiesc, în care voi nădi. Acum cu bețele pot să merg peste, în spate. Unii am văzut că iau în considerare în momentul în care măsoară, zic că ok, aici sunt 90 de metri, deci bețele trebuie să le duc mai departe ca să cadă pe patul de nadă. Din punctul meu de vedere, matematic vorbind, nu contează. Ar trebui să fie aceeași distanță. Eventual elongația monofilamentului puteți să o luați în considerare, doar dacă e apa foarte mare. Adică dacă e 10-12 metri de apă, atunci 4 metri aș lua mai în spate, aș lua mai departe bețele ca să cadă fix pe locul nădit. Dar depinde cum vreți să pescuiți. În spatele patului de nadă, peste patul de nadă. Asta deja voi stabiliți în funcție de locul în care ați stabilit patul de nadă. Bun, ne apucăm de treabă, că asta e cel mai greu.
love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, Un crab de 15 kg care a venit la o critică de la Masco Bait pe un loc nădit cu pelete doar. Am dat drumul la peștele Lomoni și a venit următorul pește. Nu e chiar pătril. Hai de departe. Îi dăm onoarea să se ocupe de el până ce mă duc să pregătesc mincioc. Peștele cu care îndril Moni și o aștept la mincioc a venit la pelete, celălalt a venit la boilesuri. Eu am dat unul montura care o folosesc în loc pelete, critic echilibrată, de la Masco, pot scrie de 14, una din astea 3, ori numai Copens, ori numai Relacqua, ori amândouă împreună. La combinație a intrat, o să încerc acum să vedem. Cu boilesuri aceeași momelă de cârlig, tot aceeași montură. Când plăticile nu sunt active, consider că asta e o montură foarte bună. Cam așa, asta să fie distanța între cârlig și boiles, cât să poată să treacă cârligul prin spatele boilesului. Moni e cu peștele, du-te mai în stânga puțin. Eu iar la datorie de mincioc. Pe alții nu pot să ridic, pe ăsta nu pot să-l țin. Un pește frumușel, sunt foarte puțini, mă bucur de el. Ia! O să-i dau drum. Ne punem să ne facem și noi ceva de mâncare. Polonez. Cu cartofi prăjiți, mâncare sănătoasă. Foarte, foarte. O mâncăm alături de salată. Da. Lulu se luptă cu un pește, mama ei se luptă cu al doilea pește acolo. Am ajutoare de nădejde aici, viitoarea pescare, pescăriță. O, da, e mare, mă, e mare. Bine, Lulu. Lulu, câte kg ai tu, Lulu? 22. Oare are cât ea? Oare are câte kilograme prinse? Are ea? E măricel. Acolo e câte 20. Haide, viață. Du-te la tine, chide postul la montă. Repede, repede. Deci, în momentul în care am scos cei doi pești, a venit o furtună și un vânt se vede încolo. În 2 minute, nici n-am mai știut ce să mai facem, să ne ducem în stânga, în dreapta. E frumos. Care ai făcut la 3 kg. Drill ca de obicei. Eu la datoria de cizme și mincioc. Peștele prins de Moni. În jur de 12 kg, cam așa, da.
Deci sunt drill cu peștele ăsta. E vreo 4 noaptea. Și a plecat și bățul ăla. Primul pește l-am prins. Să vedem dacă mai este ceva aici. Este. Aici e cel de-al doilea. În jur de 15 kg, cam așa zic eu că are. Scot cârligul și dau drumul. Din câte se vede aici, cârligul a ieșit deja. Se dau drumul direct. Aici avem primul pește. Prima trăsătură. Hai să vedem ce avem aici. Este mult mai mic. În jur de 10, 80 kg, cam așa. Scoatem cârligul și dăm drumul și lui. Băgăm bețele să vedem dacă mai vine ceva la noapte. Vorba aia, eu noaptea nu dorm. Nu am somn. Chiar că n-am somn, am numai cap. Miez de noapte. Ce miez de noapte? Ora 2 noaptea. Un crab de 19 kg jumate. Frumos. Mare. Uitați-vă cât e de mare. Uai de capul nostru. 19 jumate, 500 de grame, eu lipsit să fie 20. Un crab super, îi dăm drumul. Și se pare că noaptea n-am somn. Nervos rău. Uite la el. Hai de viață, nu te pură cu frumos. Uitați-vă la el cât e de frumos. Super. Da, cu cetare. Se enervează puțin. Mi-a dat un drill pe cinste. Au intrat la un săculeț cu 2 boile surtari și o critic echilibrată de 14 de la Masco. Masco Baits. Bun. Știți ce înseamnă asta? Azi noapte pe la 5 am scos bețele. Acum ai 10 dimineața. N-am mai putut efectiv. Somn, nu-i concurs. Trebuie să te și simți bine. Așa că le-am scos și am dormit. Te băgăm la loc și dăm putere. Chiar așa cum a fost azi noapte. Obositor. Am scos bețele la 5 după cum se vede în filmare și m-am culcat pentru că n-am mai putut. A fost destul de greu. Am prins. Am avut și 2 scăpați, 5 pești, dar... Și cum s-au împărțit? Adică... Care? Majoritatea au venit, cred că 3, au venit, nu 4, au venit de la zona nădită cu pelete. Și 2 trăsături au venit aici pe zona nădită cu boile suri, dar trebuie avut în vedere că astea 2 bețe, pentru că am simțit că au fost venită peștii pe zona cu pelete, astea 2 bețe le-am pescuit pe zona cu pelete, deci șansele sunt mai mari acolo. Și la boile suri n-am nădit. Așa să vă luați în vedere, la boile suri cred că am nădit până acum în jur de 2-3 kg de boile suri, dar la pelete am nădit destul de mult. Pelete eu zic că e nădit deja vreo 10 kg de pelete, ceva în genul. M-am mai temperat puțin cu nada pentru că nu mai prea am atâta nadă la mine. Am luat de la Petre ceva porumb, încă nu l-am folosit. Petre fiind cel ce are grijă de lac, unul dintre pasnici. Da. Să vedem. De ce n-ai destulă nadă cu tine? Nevastă mea să nu mai cheltui banii pe boile suri și pe pelete. Atâția bani aruncați în lac. Da, atât dăm de mâncare la pești. Și așa că am adus cu mine strictul necesar. Da. Strictul necesar. Nu am considerat că trebuie să duc foarte multă nadă și motivul adevărat este că data trecută când am fost la Cetariu în iulie, găsiți filmarea pe canalul meu, soluția a fost nadă puțină, nu multă, în sensul în care nu trebuia să nădesc mult, m-am descurcat cu 5 kg, deși am nădit destul de mult. Într-un loc nu prea au adus rezultate. Trebuie să mergem în partea dreaptă jos. Nu-ți iei cizmele? Da, schimbăm. Uite-le, asta are câte 20. N-are.
acolo e. Mai mult de 14 n-are. 19 kg. Bine că n-am pus parim. 19 kg venit la Boiles. E un craft frumos de cetariu pe care l-a prins Moni. Cu ajutorul meu, în mod evident. Teamwork. Asta e motura care am folosit aici. Scuzați mizeria de pe masă. A plouat azi noapte să strâns apă și să mă pun să o șterg. Se cam gata. Nasol. Asta este. La ce o să treci? Mai am ceva, dar mai mari. O să le tai, habar n-am, nu știu. Câteva spomburi și s-a activat. Nu pot să cred! A poftit la Muscobait Hot Squid, critică, de dumbbell de 18 tăiat. Alta asta încearcă să mă surprindă. Da. Ții minte că am zis la un moment dat, nu, mergi la cetariu, acolo nu știi cum îi prinzi, nu prinzi. În ultimele 2 dăți o demonstra contrariu. A fost bine, da. Având în vedere că suntem o familie numeroasă, să zicem așa, asta este panoul care îl folosesc pentru ieșirea asta la camping. Sunt și panouri mai mici, dar dacă aveți, cum am eu, laptopuri, telefoane și nu numai am eu, a toată familia, aici suntem cu tehnica, stăm foarte bine. Rulota, ăsta face față orice ați arunca împotriva lui. E în jur de 14 kg greutatea lui. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Da. Dacă ăsta nu produce curent, nici, vreau să vă zic că nici controllerul meu de transformare din rulotă nu face față la cât curent produce, adică e puțin prea puternic, va trebui să-l schimb. Dar în cazul în care aveți nevoie de multă energie solară, asta e soluția. Asta duce și o climă dacă e până acolo. Dacă nu există și variante, recomand firma Allpowers, există și variante mai mici de 200-400. Dacă mergeți singur și unul de 100 ajunge, dar totuși parcă aș merge pe 200 și singur. Dezavantajul e că e mare, dar își face treaba. Își face treaba. Și na, trebuie să-l pui pe jos. Cum o să mă iau o față de masă de aici să mai pun sub el, să nu se murdărească, deși dacă e iarbă. Apropo, este IP67, deci înseamnă că poate să rămână în ploaie și n-are nimic. Tot că se murdărește. Ne pregătim să facem o omletă cu de toate. Niște slăninuță, niște ceapă. Știți că e suficient atâta, sau nu tăiem încă bucată. Slănină afumată din producție proprie. Eu cu mâncarea, omletă, cârnăciori prăjiți, Moni cu pești. Având în vedere că se vede cerul e foarte noros, să vedem cât produce panoul ăsta. 18.
timp ce nădeam, mi-a și plecat un băț. Peștele la 11, cred că, sau 20, ceva în genul. Pus să iasă soarele, fac the usual thing, nu se beau bere. Uiu. Nu pot să cred. Shit happens. Este Primul. primul scăpat. Am tras pe care. Chiar discutam cu Monica, am pus bile mari, uscate și nu cred că o să-mi tragă. Și în momentul în care discutam treaba asta, De fapt, eu am zis că nu-i bai că eu am văzut și plătică cu bile de 24. asta nu-i plătică, dar nu. Nu. Cred că al 5-lea sau al 6-lea pește 19 kg. Doar cu unul am reușit să trecem bariera celor 21. Da. Am scos bețele, o noapte fără evenimente așa de multe, un singur pește, un pește de 12 kg care nu l-am mai filmat. Deci tactica prin care am ales să pescuiesc cu bile mari și monturi rigide a adus un pește inițial de 19 kg, dar n-am mai avut activitatea azi noapte decât foarte puțină. Cred că din cauza mărimii momelii și e o montură mult mai, cum să zic eu, mai grosieră așa, montura asta și mă și așteptam la lucrul ăsta, nu mă așteptam să intre ceva mare, deși dacă vrei să prinzi ceva mare trebuie să continui aceeași tactică, dar având în vedere că Monica, soția mea, își dorește să prindă pești, trecem înapoi la tactica utilizată inițial, care este tactica următoare. O montură suplă cu un săculeț, cu două bile sau niște pelete lângă el. Și asta, în principiu, eu zic că o să ne aducă pește cu puțină nadă pusă pe lângă. Ca și idee, în momentul de față, scorul conduce patul de nadă de pelete. Sunt 21 de pești prinși, cel de azi noapte l-am prins la patul de nadă cu boilesuri. Dacă nu mă înșel, scorul e deci de la 21 de pești prinși, dacă nu mă înșel, scorul cred că e 9 la 12, da, 9 la 12, 12 pentru pelete, dar asta și din cauza că la pelete am nădit mult mai mult, la boilesuri am nădit puțin, adică câte 2 mâini de boilesuri la fiecare lansare, ceea ce e puțin. Să vedem cum se desfășoară partida, mai avem o zi. În timp ce dădeam cu spombul, cum se vede acolo, a venit trăsătura. No spomb, no fish. După cum mă și așteptam, în momentul în care am schimbat momela de cârlig cu ceva critic echilibrat, 2 bile de la Masco, și a venit trăsătura. Nici nu trebuie să stau mult. Pescărițo? Zi să te pui la lucru. Da. Silhouettes of
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed. Un crab de 17 kg jumate prins de Moni. Se pare că eu sunt la datoria de Mincioc și să vă prezint peștii. Deci nu știu dacă se vede, am rupt pentru a doua oară. Uitați-vă firul datorită faptului că e foarte învârtit. A făcut nod făinelul de la moinetă. Și ceva n-am mai văzut. Datoria de cizme. Asta e ce fac eu toată partida asta. Iau cizmele în picioare și mă duc și fac datoria de Mincioc. Ce o să-mi fac un pic? Scrie pe el Șerban Ionuț Minciochistu. Hai ce mă doare mâna! Bravo! Bine, Moni! Moni are o căpușă. Încercăm să rezolvăm cu asta. În timp ce încercam să rezolvăm un nod care s-a făcut din cauza că firele au devenit prea răsucite, dacă pește am prins, uitați-vă. S-au decis să vadă ce facem. La apus de soare, 17 kg, Mascobait Hot Squid, critic echilibrat. Ne luptăm cu peștele numărul 26. Peștele cu numărul 27, tot așa în jur de 10 kg. Sare soarele, o noapte plină de agitație. Și următorul pește. Am reușit să-l scoatem. Un crab mic de în jur de 6-7 kg. Oglinda asta a reușit să-mi distrugă toate bețele, două dintre ele. Le-am luat, monturile sunt gata, trebuie să mă pun să aranjez lucrurile. Mascobait Hot Squid, la asta a intrat și asta. Cam așa se încheie partida noastră aici. Acum să vă zic câteva detalii. Am prins 29 de bucăți, 404 kg, media de 14 kg, 13,94 mai exact. Cei mai mare pește a avut 21 de kilograme. Am prins, cred că 5 bucăți de 19 kg sau 19 jumătate, care n-au reușit să treacă barierul celor 20 de kg. Din cei 29 de pești, din calculele mele, sper să nu fi greșit, 13 au fost prinși pe patul unde am nădit cu boilesuri și puțin doar din cobră, nădirea cu boilesuri, și restul, adică 16, au fost prins de pe locul unde am nădit cu pelete. Ce am observat este că trebuia să nădești, balta a mers bine, spre foarte bine, toată lumea a prins pește destul de mult și eu inclusiv puteam să am mult mai mulți pești prins. Spre exemplu, dimineața asta, pentru că un pește meu încălci bețele, nu le-am refăcut și nu le-am mai lansat două dintre bețe. Într-o noapte am scos bețele și n-am mai pescuit, deci balta au mers foarte bine, ceea ce îmi spune că eu cel puțin 40-50 de bucăți puteam să am dacă trăgeam tare și doream să pescuiesc mai hardcore, să zicem așa, dar contează și să te simți bine, nu este concurs și de aia am încercat să pescuiesc mai mult ziua și noaptea, dacă am simțit că este prea mult, am lăsat piciorul de pe accelerație, să zicem așa. Din ce am văzut și din ce am auzit, pe baltă nu s-au prins pești foarte mari, peste 25 de kilograme, poate că informațiile mele sunt greșite. Concluzia: trebuia nădit mult și consider că când nădeai cu pelete sau când nădeai cu boilesuri,
rezultatul era cam același, pentru că în momentul în care peștii veneau la zona nădită, aveam câte 2 plecări pe câte 2 bețe. În schimb, în locul cu boilesuri, trăsăturile nu veneau așa de des pentru că era mai puțină nadă acolo din punctul meu de vedere și, nu în ultimul rând, pescuit permanent cu 2 bețe nu permanent, în mare parte am pescuit cu 2 bețe pe patul de pelete și cu un băț pe cel de boilesuri. Am vrut la boilesuri să încerc să prind pește mai mare, dar cred că 2 sau 3 din cei de 19 kg au venit la boilesuri. Eu cred că cea mai eficientă nădire și din punct de vedere financiar este boilesuri și pelete. Împreună amestecate vă aduc cele mai bune rezultate, cu o singură mențiune: să nu fie somn sau somn pitic, pentru că peletele în general atrag somnul pitic foarte repede. Dacă v-a plăcut ceea ce ați văzut, nu uitați să vă abonați, dați un like, ajută la promovarea videoclipului și arată aprecierea față de videoclipurile care le postez pe această platformă. Chiar m-am întâlnit aici cu niște pescari care m-au felicitat pentru munca depusă pe YouTube. Țineți aproape și să ne vedem cu bine pe baltă. Salutare!